Ministerul Mediului a anunțat astăzi programele Rabla Classic și Rabla Plus pentru anul 2021, în cadrul unui eveniment desfășurat în fața instituției. Proiectul de anul acesta vine cu o serie de noutăți, cea mai importantă fiind suplimentarea bugetului față de anul trecut, dar și majorarea primei de casare și a ecobonusului. Românii care se gândeau să-și cumpere o mașină nouă, acum au toate motivele să treacă la fapte. Tichetul standard pentru Rabla Classic a fost majorat cu 10.000 de lei, de la 6.500 la 7.500 de lei. Ecobonusurile pentru autovehicul hibrid și cele cu emisii de carbon scăzute au fost și ele mărite. Pentru a stimula dezvoltarea parcului auto cu mașini electrice, bugetul a fost dublat și au fost păstrate aceleași condiții. Cei care își doresc să cumpere un autovehicul 100% eco primesc sprijin de la stat aproape 10.000 de euro, iar cei care vor să meargă pe varianta hibrid plug-in, 4.000 de euro. Programele pe care le lansăm după aprobarea bugetului sunt primele cu care începem, sunt Rabla Classic, Rabla Plus și Rabla Electrocasnice. La Rabla Classic am majorat bugetul de la 6.500 la 7.500, tichetul standard de sprijin este de 7.500 de lei în 2021. Am majorat de asemenea ecobonusurile pentru hibrid și pentru mașinile care au emisii scăzute de dioxid de carbon sub 96 de grame pe kilometru. În paralel, așa cum am menționat adineauri, am dublat practic bugetul pentru mașinile electrice, am păstrat aceleași condiții, 45.000 de lei sprijin pentru mașinile full electrice, 20.000 de lei pentru hibrid plug-in. O altă noutate a programului Rabla 2021 este legată de interdicția vânzării autovehiculului. Timp de un an de zile, cumpărătorul nu are voie să înstrăineze mașina cumpărată cu ajutorul tichetelor de la stat. Autoritățile au observat în anii trecuți o tendință de revânzare a autovehiculelor cumpărate prin programul Rabla. Am introdus foarte important și la Rabla Classic interdicția de a vinde mașina care a beneficiat de acest sprijin. Am constatat că au fost câteva încercări de a exporta practic subvenția din România, de a duce mașinile care au beneficiat de Rabla Classic în alte țări și am introdus această limitare, această interdicție care era deja existentă la Rabla Plus. Pe baza bugetului alocat în acest an, prin Rabla Plus, vor putea fi achiziționate până la 6.600 de mașini electrice, 100% și aproximativ 5.000 de mașini hibride, plug-in, conform datelor Ministerului de Resort. După lansarea celor două programe, Rabla Classic și Rabla Plus, urmează și proiectul privind reciclarea electrocasnicelor. Ministrul Mediului spune că au fost stabilite clasele de eficiență energetică pentru acordarea voucherelor, iar în perioada următoare va fi lansat și programul Rabla pentru electrocasnice, după ce anul acesta a ratat startul din cauza unor probleme tehnice.